Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de toate vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Emisiunea de astăzi include previziunile pentru vibrația numerelor 24 și 25 și vă voi explica și de ce am ales să le abordez pe amândouă deodată. Luați de aici informațiile cu care rezonați. Ce nu lăsați deoparte. Există cineva în această lume care e posibil să rezoneze cu ceea ce voi nu rezonați. Vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru răbdare, sprijin și suport, pentru că îmi sunteți alături. Iar dacă este prima dată când mă întâlnești, când auzi aceste mesaje și le găsești utile, se aplică vieții tale, te invit și pe tine să te abonezi și să apreciezi acest clip. Să vedem despre ce este vorba. Aveți previziunile pentru săptămâna în curs deja postate, astfel că numărul 24 ne vorbește despre liniște, inventivitate și, da, în umbră despre dependență. În timp ce numărul 25 ne vorbește despre iubire universală, dar despre acea vibrație înaltă pe care noi foarte rar o putem accesa. Despre acceptare, dar și despre contractare. Ce înseamnă toate acele lucruri sau ce înseamnă toate aceste lucruri? Indiferent de momentul în care voi accesați acest clip, aceste două vibrații vor sta în picioare și vor fi practic cheia deslușirilor provocărilor pe care voi le aveți. Noi nu trăim într-un timp liniar. Timpul este un concept foarte complex. Noi, aici, în spațiul fizic, în acest matrix al timpului de 12, așa îi se spune, trăim timpul liniar, însă, în esență, totul se petrece simultan, deodată, trecutul, prezentul și viitorul. Voi luați informațiile cu care, desigur, rezonați. Din punct de vedere astrologic, mai avem un cod astăzi foarte important, tot așa 11 și 11, pentru că luna este în conjuncție cu Marte, în arhetipul racului. Acolo unde avem de-a face cu familia, unde avem de-a face cu a noastră casă, spațiul locativ, trecutul, rădăcinile, tot ce ține de arhetipul racului, mama, emoții, iubire, toată această simțire la superlativ. Marte în semnul racului fierbe ca într-o oală sub presiune, deși racul este și el un arhetip cardinal, este sub energia apei, în timp ce el guvernează berbecul, energie de foc. Dar găsesc potrivită această frecvență a momentului prezent pentru a vă face așa o prezentare care posibil unora dintre voi să vă deschidă percepția la alt nivel. Codul 11 și 11 înseamnă practic sincronicități, ieșirea din matrix, un fel de trezire așa din somn, din ceea ce credeai tu odinioară că este aplicabil sau din modalitatea în care vedeai odinioară viața, lumea și realitatea în care trăim. Și foarte important, Jupiter a făcut un pas înainte la 21 de grade. Și tot prin perspectiva lui Richard Rudd, căci de acolo v-am oferit și explicațiile pentru numerele 24 și 25, la numărul 21, v-am mai spus, vă reamintesc că avem atribute precum vitejie, avem atribute precum autoritate, dar și control. Asta înseamnă în felul următor: curaj să nu te mai supui, curaj să te eliberezi de un tipar comportamental care te controlează, curaj să nu mai faci ceva anume sau pur și simplu curaj să-ți dai seama că ești controlat la nivel de conștiință sau că te supui unor norme sociale care nu funcționează în favoarea ta, tu sau cineva drag ție, sigur că da. Riscăm din inerție, din codependență, din lipsă de hotărâre, din lipsă de curaj, de vitejie, de determinare, să nu schimbăm lucrurile, lucruri care vor rămâne blocate pentru noi la nivel de voință, la nivel de liber arbitru, pentru că noi avem în permanență șansa să schimbăm ceva, dar dacă nu ne exercităm liberul arbitru, nu putem. Iubirea universală, iubirea de tot și de toate, să vezi binele în toate sau să încerci să vezi și plinul paharului cu un pic mai mult optimism. Știți vorba aceea, să am puterea să accept ceea ce nu funcționează și curajul sau puterea să merg mai departe către ceea ce îmi este mie potrivit în acest moment. Și contractare înseamnă că bat palma inconștient, adică practic accept niște situații de viață unde cred că nu am niciun cuvânt de spus, unde cred că nu am putere să intervin, să aveți curaj, să aveți putere să faceți ceea ce aveți nevoie, fie că vorbim despre relații, fie că vorbim despre
planul material. Și sigur că pot apărea chestiuni care au legătură cu trecutul, rădăcinile, ce am vrut eu să fac cândva, casa, spațiul locativ, proprietățile mele, emoțiile mele, părinții mei, să-mi dau seama că am fost mereu ca mama și ca tata și am operat așa ca mama și ca tata, dar nu doar ca părinții, pentru că părinte îți poate fi și o persoană dragă ție, cineva care te-a educat, te-a modelat. În tarot, pe 24, avem judecata și împăratul, deci fermitate. Vine această zi cu liniște. Puterea de a-ți controla emoțiile, dar fără a fi dependent de cineva anume. Spre deosebire de regi, împărații nu au dobândit nimic prin linia de sânge, ci au lucrat, au luptat pentru asta. 4 este format din 1-3, 3-1 sau 2-2. Bine, și 4 și 0, dar ca idee, ca vibrație, despre asta este vorba. Despre puterea de a te transforma, puterea de a face cu foarte multă migală, răbdare și disciplină ceea ce îți dorești. Totul este un proces în această viață, de evoluție, desigur. Iar pentru numărul 25 avem judecata și înaltul preot. Aștept să mi se spună ce să fac. Sigur că avem de învățat în permanență de la tot, de la plante, de la animale, de la copii, de la oamenii de lângă noi, de la cei adulți, de la cei vârstnici, de la cei înțelepți, de la, nu știu, norul care s-a format pe cer și așa mai departe. Doar că aceea este perspectiva altor oameni, nu a noastră proprie și personală. Deci să nu mai așteptăm să ni se spună ce facem, să nu mai depindem de alții, ci să ne asumăm responsabilitatea asupra propriei noastre vieți și să acționăm în consecință. 2 grupuri, asul de cupe și asul de spade. Tu. Și numărul 32, foarte interesant, 5, adică înaltul preot. Tu trebuie să-ți spui ție ce să faci, acționează în funcție de propriile tale dorințe. Sigur că vorbim aici despre dorințe și acțiuni care sunt în acord cu ce? Cu iubirea universală, cu conștiința cristică, cu conștiința supremă. Nu așa fiecare de capul lui într-un sat fără câini. Să luăm ce este mai bun și să încercăm să facem ce este cel mai bine pentru toată lumea. Tu. Și mesaje de prevenție, numărul 33. Mesaje de prevenție într-un sens foarte bun. 33 este numărul maestrului. Și uite, pe 25, tu singur vei fi propriul tău maestru, te vei convinge de ceva, cel mai probabil, foarte important, cum să faci să ajungi la armonie sau ce te încurcă, ce te împiedică pe tine din a fi bine fericit în acest moment. Și vei vedea că în sacul acela fără fund sunt foarte multe emoții, foarte multe lucruri de care nu ești conștient, informații care ți-au lipsit, dar pe care le poți dobândi, le poți stăpâni acum. De asemenea, mesajul de avertisment ar trebui să fie în sensul următor pentru tine. Este cumva o strigare de la energie, de la eul tău supraconștient că trebuie să schimbi ceva și că nu-i moment mai potrivit decât cel prezent. Pentru că aici putem influența energia, de aici se schimbă și trecutul, de aici se schimbă și viitorul. Vorbesc din punct de vedere energetic. Foarte puternic acest mesaj pentru voi astăzi. Poate fi ceva legat de contracte, ceva legat de contractare, ceva legat de dependență, ceva legat de o persoană care încearcă să controleze niște lucruri, o persoană care încearcă să domine sau, nu știu, se întâmplă ceva și tu o iei ad literam, te gândești, aha, ăsta este un semn, ar trebui să fiu mai atent la anumite lucruri din viața mea. Și să-ți dai jos masca, aici avem numărul 11, sigur că da, poate fi și un 2 roman, ceva legat de echipă, coechipieri, colegii de la locul de muncă, poate un frate, poate o soră, poate cineva drag apropiat ție, sau poate este timpul să fii sincer cu tine însuți sau însăți. Poate fi aici un om care îți schimbă ție total părerea despre ceva anume astăzi și este doar de bine, sigur că da. Pe de altă parte, este vorba despre tine și despre modalitatea în care te văd ceilalți într-o lume plină de filtre, într-o lume plină de chestii estetice, într-o lume plină de prefăcătorie. Fii tu natural, fii tu cel care dă tonul.
4 de cupe, cum a ieșit și în citirea săptămânală, avem regele de cupe, înaltul preot și steaua. Nu este temperanța. 14 este numărul la care se regăsește în acest moment Saturn în Pești în perioada de retrogradare. Ceva ce nu mai funcționează, simți că ceva nu este în regulă și ai puterea să schimbi. În zona relațiilor, refuzi o iubire sau cineva cu care tu ai o relație contractată, o relație de prietenie, tot ce ține de casa 7 din astrologie. Prieteni foarte buni, clienți, parteneri de afaceri, parteneri de viață, chiar și soț-soție, ceva, ai senzația că nu funcționează bine aici, dar cumva îți vine o idee despre cum să îndrepți lucrurile. Să îndrepți lucrurile pentru binele tuturor, nu doar pentru binele tău. Îți vine o idee, cineva te previne pe tine într-o anumită privință sau poate fi vorba despre partenerul tău de viață în zilele ce urmează. Ce se întâmplă cu acest om pentru că el parcă are un blocaj și tu poți interveni și poți ajuta pe cineva. Marte și Luna, să știți că dau nervozitate, foarte multă nervozitate. Este ca și când nu aveți chef de nimic sau ați vrea ca lucrurile să se desfășoare un pic mai repede decât o fac deja. Este un pic de nerăbdare aici, dar este și o lipsă de bucurie. Poate sunteți obosiți. Poate cineva nu este implicat așa cum ați vrea voi sau poate fi vorba despre un refuz. Nu mai vreți să faceți voi ceva anume, iar energia vă susține și vă spune că este bine, că este în regulă și să o luați pas cu pas pentru că veți vedea cum lucrurile se aranjează de la sine. Temperanța vorbește și despre diplomație și despre faptul că ne putem înțelege amiabil, amical, sunt tot soiul de negocieri pe care le putem purta acum. Sunt foarte multe lucruri benefice aici pentru voi. Pentru cei care sunteți singuri, v-ați săturat de singurătate și vreți pe cineva foarte, foarte stabil lângă voi. Atât că s-ar putea să fie o chestie de genul ai grijă ce-ți dorești, pentru că voi vreți pe cineva stabil, așa cum spun de fiecare dată, trebuie să fii sincer cu tine. Nu mai intru în amănunte ca să nu vă plictisesc, fii sincer cu tine, vezi ce te blochează. Ai un model acolo, ai un tipar, ai o idee fixă. Vreți mai mult, vreți ceva anume la care nu aveți acces. Acum vă ajută această energie să aveți curaj să cereți ceva. În relații, în legătură cu ai voștri clienți, să faceți un pas înainte. Este o chestiune legată de autoritate aici. Cineva se poartă foarte autoritar și voi ați vrea să fie mai multă egalitate la voi în casă. Cei care sunteți în perioada de separare, voi ați rămas prinși aici, în de ce nu m-a vrut. Aici sunt de-ceuri. Nu mai vreau, nu mi mai trebuie nimic. Iar energia vă spune, dacă tu asta crezi, asta vei primi. Uite, dacă tu asta crezi, asta vei primi. Fii sincer cu tine și înțelege că viața are și iubire, are și plus și minus și că mai poți avea relații. Chiar și eu cu omul ăsta de care te-ai despărțit tu. Dacă omul ascensionează, dacă omul se deschide, învață, dacă amândoi înțelegeți ceva, pentru că sub numărul 33 toată lumea trebuie să învețe ceva, relația se poate relua. Cineva îți face o ofertă sau voi ați făcut o ofertă și cineva v-a respins. Lucrurile se pot remedia. Împăratul. Uite pe 24, sub vibrația lui 24, mai precis, lucrurile se pot remedia. Poate ai situații de viață în care trebuie să-ți stăpânești așa emoțiile. Pentru alții dintre voi este vorba despre locul de muncă, despre un șef, o șefă sau despre autoritatea din tine. Te porți tu poate foarte autoritar și cineva îți spune nu mai face pe șeful cu mine, vorba fiică-mi. Faci pe șeful, faci pe șefa, așa ne întreabă pe mine și pe soțul meu. Nu i-am indus noi această idee, a auzit-o și ea de pe la alți copii și noi tot încercăm să explicăm că nu e așa și să o corectăm. Ideea aceasta este, cineva face pe șeful aici. Pajul de bâte. Pentru unii dintre voi este nevoie să fiți un pic autoritari când vine vorba despre copiii voștri, mai ales dacă sunt la vârsta adolescenței, dar o autoritate blândă, o autoritate care are iubire. Să înțelegeți și copilului perspectiva, pentru că puteți. Copilul vostru ajunge să vă respecte, copilul vostru ajunge până la urmă să înțeleagă. Spusele voastre au un eco în mintea sa, în conștiința sa. Apoi, la locul de muncă,
Vreți o ascensiune, vreți mai mult și trebuie să discutați oficial cu cărțile pe masă despre aceste lucruri, să aveți mai mult curaj, să faceți niște lucruri. Asul de cupe, o remediere și un succes pentru voi. Ceva învie, ceva redevine disponibil pentru tine, se reia o discuție, devine sau redevine de actualitate o idee formidabilă, o idee din trecut. Poate fi o moștenire pentru unii dintre voi, poate fi o promovare, exact cum am spus, poate fi un câștig în instanță, pentru că Jupiter este la 21 de grade și aveți acum cale liberă într-un anume demers pe care vreți să-l faceți. Poate fi o reușită aici când vine vorba despre niște autorități. Să aveți acum succes în rezolvarea unor documente importante. La nivel medical, cumva pesimismul. Există aici foarte mult pesimism, grijă pentru toată lumea și pentru capra vecinului. Nu mai luați în calcul ceea ce nu este pentru voi și despre viața voastră. Cu cât vă controlați mai mult emoțiile și sunteți mai stabil emoțional, cu atât mai repede vă puteți vindeca. Unii dintre voi s-ar putea să aflați despre o sarcină a cuiva, poate a voastră. Lumea. 21, unde este Jupiter acum. Se poate închide ceva. Puteți avea o discuție, se reglează niște lucruri la nivel legal. Poate fi vorba despre niște călătorii pe care trebuie să nu le mai faceți sau să reevaluați niște drumuri pe care le faceți. Poate fi vorba despre o mutare de domiciliu aici, despre niște treburi pe care le aveți de discutat cu familia, încheiați niște discuții, se rezolvă niște lucruri importante, atât că trebuie să dați dovadă de curaj. Se transformă ceva. Voi scăpați de ceva controlat. Un simptom, o durere, o provocare la nivel financiar, de o ceartă cu cineva, de o stare proastă. Voi astăzi scăpați de ceva și când spun asta, spun pentru că se aplică de când mă ascultați voi până când apare alt eveniment de maximă importanță în viața voastră. Se regenerează ceva. Se reaprinde aici o făclie. Unii dintre voi puteți primi un buchet de flori, vă aniversați ziua de naștere. Este foarte bună energia. Hai să ne uităm și pe plan financiar. Încheiați o călătorie, vreți să plecați într-o călătorie. Toate aceste lucruri sunt de succes. Statut social. Poate unii dintre voi aveți o traumă, o durere legată de rușine. Vă este rușine sau vă gândiți la gura lumii. Unde este gura lumii când voi aveți temperatură sau când voi vreți să faceți ceva și nu știți cum să vă descurcați? Să lăsăm gura lumii în spate. Pe de altă parte, aici este nu deveni arogant. Deci cineva chiar face pe șeful. Aveți de face unii dintre voi cu o persoană foarte arogantă sau ar trebui voi să vă știți mai bine interesul, dar nu într-o formă egoistă, pentru că avem codul iubire universală, care dacă faceți rău sau sunteți egoiști sau sunteți inconștienți într-o anume privință, contractează, adică lovește karma. La locul de muncă aici, poți ajunge să fii faimos, să ai dreptate, să fii lăudat, apreciat și să nu abuzezi de chestia asta sau să pur și simplu să le tratezi ca atare. Și aici avem o finalitate. Este timpul să spui la revedere. Da, lumea închide ceva, dar este o încheiere frumoasă, este un adevăr, este o concluzie înțeleaptă la care ajungi. Trebuie doar să fii sincer cu tine și să ai curajul să te uiți într-o anume direcție unde nu te uiți în mod normal. Este un ciclu care se încheie sau se apropie de sfârșit și tu trebuie să accepti niște situații și să mergi mai departe, pentru că uite, ai temperanța aici și pe Saturn în Pești, care nu te lasă în stradă să stai în cort, ci îți oferă la îndemână, sigur că da, nisip și apă pentru ca tu să torni o nouă fundație. Foarte bună ziua! Cei singuri să aveți un pic de grijă că s-ar putea să respingeți inconștient oamenii. Uite, chestiuni legate de o moștenire sau ceva legal se soluționează. Biletul către fericire.
un act, un document, o călătorie, o conversație care te bucură foarte mult și te lasă pe tine să avansezi. Nu așa de repede precum ai vrea, dar este pista liberă. Dezlegi ceva. Este și o încheiere, dar și un început. Vă uitați prin filtrul rațiunii la niște lucruri anume, pentru că această percepție a voastră s-ar putea să vă încurce. Mai sfătuiți-vă cu oameni din jurul vostru. Îți putea scăpa de o greutate. Ori vi se ameliorează o durere de coloană, o durere cu oasele. Aveți grijă. Uite, un început și un sfârșit și veți avea resurse materiale la îndemână să faceți niște lucruri pentru că voi, în mâna voastră este puterea. Animalele de companie. Dintre voi poate sunteți în această zonă a salvatului animalelor de companie. Pentru alții dintre voi este vorba despre cineva care ai crezut că ți este credincios sau cineva care ai crezut că ți este prieten sau cineva care, nu știu, te-a avut cumva la mână cu ceva, poate te manipula, te șantaja emoțional și acum spui stop. Acum văd, sincer, limpede, clar, uite, acum văd, știu eu ce am de făcut, nu trebuie să mi se mai spună. Pe de altă parte, poate fi vorba despre faptul că eu am tot continuat să fac niște lucruri pentru că așa am fost antrenat, dar acum te poți elibera de o structură veche și îți poți recrea viața, poți ajunge să fii bine. Avem de 2 ori aici conceptul de profesor, te-ai maturizat, ai înțeles, uite, pacea și liniștea, foarte interesant, pace. Da? Avem la numărul 6, unde avem nodurile lunare și liniștea avem acum pe aceste 2 vibrații. Un vis. Te poți gândi, poți avea curaj să faci niște lucruri pe care le ai tu acolo în minte și aici avem inițialele V și M. Mai vii? Așteptați ceva. Mai vine. Se întâmplă ceva, dar nu înainte de a spune voi stop ceva și gata, poți să vii sau gata, hai să începem sau sunt gata. Acum pornesc la drum. Aici este chakra de bază, ceva legat de casă, ceva legat de trai zilnic, de putere, de lucruri elementare, de tot ce ține de culoarea roșu, de trecut, rădăcina mea, originea mea, de unde vin. Pot fi chestiuni foarte importante cu actele sau reconfigurare de traseu, să vă mutați dintr-o țară într-alta, să vreți să faceți niște lucruri, aveți niște planuri pentru care energia vă sfătuiește să aveți foarte mare încredere și veți vedea că de îndată ce apare și cea de-a 2-a eclipsă, din acest sezon al eclipselor veți avea mai multă claritate. Voi acum trebuie să fiți într-o stare de recepție și să vă bazați foarte mult pe intuiția voastră. Practic, ca vibrație, o confirmare că ceva se regenerează și că aveți undă verde. Cale liberă către ceea ce vă doriți voi acolo, către ceva anume, către o acceptare în primul rând, pentru că aici voi nu acceptați o situație. De îndată ce acceptați această situație, regele de cupe este Venus în Scorpion în acest moment și puteți accepta și că o relație nu a mers și că ceva anume nu funcționează în relația voastră de cuplu și că v-ați despărțit și că sunteți singuri, pentru că de acolo, din această frecvența acceptării, lucrurile încep să se miște către ceea ce le veți mișca voi cu energia voastră. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi minunată, merg către următorul grup. Dacă ai ales asul de spade, să vedem ce spune energia. Durere fizică și 29, numărul 11 și numărul 2. S-ar putea cineva drag ție să traverseze niște perioade cu provocări medicale sau atenție să nu vă loviți. Pe de altă parte, este vorba despre o închidere, despre o acceptare, despre niște lucruri care, în plan energetic, la nivel emoțional și mental, v-au zguduit, v-au chinuit cu ghilimele de rigoare și ați ajuns până la somatizarea lor în corpul fizic. Corpul fizic este ultimul punct în care noi primim mesajele, este, cum să vă spun, apărarea, ca la meciurile de fotbal. Corpul fizic vă arată niște semnale importante despre niște cauze emoționale pe care le puteți rezolva și mesaj de eliberare. După ce voi înțelegeți cauza durerii voastre fizice sau despre această manifestare, despre niște provocări pe care poate le-ați traversat zilele trecute, acum ceva timp,
vă veți elibera. Pentru că de îndată ce conștientizăm, facem practic primul pas către vindecare. Avem aici alchimie și numărul 25, pe care l-am descris în introducere. Și este fix vorba despre acceptare. O acceptare, ceva, vă luptați cu o anume idee, cu o anume persoană, cu un anume gând și somatizați în corpul fizic. Scanați-vă corpul cu mintea, cu trăirea voastră, cu intuiția și vedeți unde vă doare. Fiecare organ, fiecare lucru, fiecare aspect al corpului nostru fizic ne vorbește despre o cauză emoțională sau despre ceva mental. Veți putea identifica cauza spirituală a durerii voastre fizice. Pe de altă parte, vă vindecați de ceva. Vă puteți vindeca foarte repede, vă puteți elibera de ceva anume. Atenție și la o contractare. În ce relații intrați, ce acceptați, ce clienți aveți, ce faceți la locul de muncă, ce vă spun colegii, pentru că există această provocare ca mai târziu să vă doară. Sunt zile de vigilență maximă sau sunt zile în care trebuie să fiți foarte atenți, foarte raționali la ceea ce faceți pentru a vă elibera de sub un contract, pentru a vă elibera de o dependență, pentru a vă elibera de niște situații complicate. Cineva vă este de ajutor în această privință. Uite, 3 de spade. Nu mai țineți de o supărare. 3-3 și la celălalt grup am avut numărul 33, iar aici avem numărul 38. Uite, voi aveți 11 și 11, incredibil. Exact 11 și 11. M-am uitat foarte atent pentru că mi reflectă lampa și am zis să nu greșesc. Luna și Marte din Rac. Ceva ce are legătură ori cu o energie feminină, voi ca mamă, mama voastră, o energie feminină din viața voastră sau ceva ce are legătură cu o stare emoțională foarte complicată, cu emoțiile voastre, cu o neîmplinire, cu chestiuni care țin de familie, de părinți, de trecut, de rădăcină, de casă sau spațiul locativ. Ce se întâmplă pe lângă casă, de asemenea. Ceva stă să bubuie, încercați să calmați ceva ce este în oalea cu presiune sau să o deschideți cu prudență. Exact așa. Știți că aveți ceva de făcut, ce nu vă convine, fiți foarte precauți. Ia uite, asul de cupe, ca și la celălalt grup. Și asul de spade. Fabulos. Voi ați ancorat toată energia de astăzi la superlativ. Din nou avem 3311, tot un cod. Mai avem și numărul 7 aici. Vorbim despre o acceptare, despre iubire universală sau despre a înțelege că oamenii cu mintea odihnită și fără o ocupație se preocupă de grădina altor oameni, ca să fiu delicată. Exact așa, s-ar putea să confruntați sau să vă confruntați cu niște personalități foarte tipice, foarte limitate în gândire și să le lăsați deoparte, să lăsați să treacă cavalul, tot ce nu vă avantajează, să nu vă stresați pentru nimic din ceea ce nu este util vieților voastre. Mai mult decât atât, să înțelegeți că unii oameni atât pot. Apoi, în zona relațiilor, cei care sunteți singuri, foarte multă suferință v-a definit. Ia uitați ce supărată este doamna de aici. Este într-o poziție de reprimare și cu toate astea are lumină, doar că lumina nu-i mai strălucește la fel de puternic ca anterior. Sunteți voi slăbiți, nu mai sunteți conectați la frecvența iubirii, așa se face că nici nu puteți manifesta iubire în viața voastră. Încercați să vă liniștiți, lăsați acest ac, tot ce a fost, tot ce s-a întâmplat, nu mai împungeți în acest obiect, nu mai hrăniți trecutul, nu mai hrăniți dezastrul și vi se deschide o nouă linie, puteți întâlni pe cineva. Și iubirea, să știți că nu este doar din cuplu, iubirea este și de la copii, iubirea este și din comunitate, iubirea este de pretutindeni. Voi alegeți iubirea și veți vedea că se manifestă în viața voastră exact așa cum aveți voi nevoie în aceste vremuri. Apoi, este iubirea adevărată, puteți întâlni pe cineva și este cineva sincer, este cineva care vă schimbă complet perspectiva de viață. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, fie au fost chestiuni legate de stimă de sine, de lucruri care v-au rănit reciproc, de treburi care au ținut de planul financiar,
N-a fost spor, n-a fost prosperitate în casa voastră, lucruri care se pot transforma potențialul să vă reveniți. Și voi și partenerul vostru de viață este unul colosal. Vă eliberați de o povară și de o durere, acesta este potențialul, dar prin puterea minții voastre, pentru că voi sunteți suverani în viețile voastre. Nu trebuie să urmați pe nimeni, nu trebuie să faceți nimic anume. Unii dintre voi s-ar putea să vă bănuiți partenerile, că au pe cineva, că nu au pe cineva. Înainte de a ajunge la concluziile respective, încercați să vă respectați pe voi înșivă. Și dacă ar fi să fie așa, este chestiune de contractare. Ce mai faceți? Mergeți din inerție sau nu? Apoi, pentru cei care sunteți în perioada de separare, ați rămas prinși în durere. Există aici bucuria celuilalt care pe voi vă întristează. Există o frustrare, există o supărare, poate și o ușoară urmă de invidie. Să știți că acea frecvență vă învăluie și ajunge să vă doară în corpul fizic. Voi aveți aici un potențial major de revenire. Nu neapărat de revenirea cuiva în viața voastră, ci de revenire la frecvența iubirii, să vorbiți sincer cu cineva, cineva să fie sincer cu voi, să vă ajute să vă eliberați de durerea din trecut, care poate fi fizică, emoțională, mentală, unii suferă cu mintea, da. Poate fi și o revenire, poate fi și o împăcare cu cineva din trecutul vostru, totul depinde doar de voi. La nivel medical, este lezne de înțeles, vă simțiți imobilizați, există niște dureri care țin de stomac, de la stomac în jos, bazin, genunchi, glezne, coloană vertebrală. Sunt provocări care au legătură cu trecutul, ambii genunchi, mama, tata, inflexibilitatea de a păși în viață, a doua generație în spate, bunicul, bunica, gleznele, mă poartă pe mine acolo unde vreau să ajung, n-am ajuns acolo, n-am făcut nu știu ce, am regret că n-am luat decizia potrivită într-un anume moment din viața mea. Analizați. Este o perioadă bună de introspecție și de acceptare pentru voi și de încredere, uite, de vitejie. Uite, scânteia, uite, țâșnește de aici, din acest moment, un nou potențial pentru mine. Înalta preoteasă și roata destinului. Există foarte mult noroc aici pentru voi. La nivel de plan financiar, există ceva ce se întâmplă și voi nu știți. Și pentru că voi nu știți, necunoștința aceasta de cauză sau ambiguitatea pur și simplu vă doare în corpul fizic, vă stresați foarte mult până la somatizarea respectivelor durere energetice în corpul fizic. Există ceva aici ce se pregătește pentru voi. Există un potențial foarte bun pe care voi îl puteți activa atunci când vă dați seama că aveți puterea să luați o hotărâre, când vă dați seama că aveți pur și simplu puterea în mâinile voastre să schimbați ceva. Apoi, există cineva care vă poartă interesul aici, care vă ajută din culise, fără ca voi să știți. Cineva pledează pentru voi, pentru o cauză foarte bună. Aveți noroc, aveți o șansă. Se întâmplă ceva extraordinar de benefic și de bun pentru voi în perioada ce urmează și voi habar nu aveți. Trebuie doar să acceptați sau să rămâneți în acest contract, adică în acest mod de viață, în acest stil de viață, în această etapă. Decizia vă aparține. Vă eliberați sau rămâneți blocați? Faetonul. Progres foarte mult, o alegere foarte înțeleaptă. Un potențial foarte bun să dezlegați o mare încurcătură din viața voastră, să destupați un flux al prosperității sau al abundenței emoționale, pentru că emoțional vorbind, voi aveți potențialul să stați foarte bine, să vă înțelegeți foarte bine cu soțul, cu soția, să întâlniți pe cineva dacă sunteți singuri sau să vă lămuriți, să devină foarte clară o despărțire, un deznodământ, să vedeți dacă mai aveți șanse reale de împăcare cu cineva. La nivel financiar aici apare o șansă. Pur și simplu, în urma unei acțiuni, în urma unei hotărâri pe care voi o luați, apare o șansă. Vă întinde cineva o mână de ajutor. Apare o șansă către mai bine, este progres. Dar este și aliniere. Voi aliniați. Faetonul este racul. Luna și Marte acolo stau să bubuie, este foarte multă nervozitate în mentalul colectiv. Încercați să vă calmați mintea sau să aveți un pic de răbdare. Pentru voi răbdarea este cheia în perioada ce urmează. Hai să vedem și pe planul financiar ce ne spune energia. Medical vorbind, veți găsi o soluție. La niște afecțiuni veți găsi diagnosticul, veți înțelege niște cauze, veți găsi ce vă doare.
și nu veți rămâne răpuși de acea boală, ci vă puteți vindeca. Flexibilitate, uite, exact cum am spus. Nu m-am putut mișca, lipsa de flexibilitate, n-am putut să fac cum am vrut eu. Fii flexibil, acceptă niște lucruri pe care nu le poți face și lasă cale liberă către lucrurile pe care le poți face. Există o negociere. Atenție că există o negociere. Poți negocia ceva? Nu s-a pierdut totul, nu este totul sau nimic bătut în cuie. Parteneriat. Prioritizează conexiunea sau conexiunile. Care este importanța relațiilor din viața ta? Cel mai înțelept lucru pe care l-am auzit vreodată este următorul. Cea mai lungă relație și cea mai fidelă relație în viața asta este cu mine însămi. Petrec cu mine toată viața. Cu alții doar temporar, din când în când sau un timp limitat. Prioritizează relația cu tine în toată această poveste. Aici este foarte multă înțelepciune, este planul eteric, este Jupiter de acolo, de la 21 de grade, care te ajută să te eliberezi de ceva, să-ți schimbi starea și să ai curaj să faci un lucru important. Semnezi un nou parteneriat sau se lămurește o situație în parteneriatul tău. Dacă nu vorbești cu cineva acum, potențialul să vorbești, să clarifici există regenerare, există inimă bună, există lipsă de durere. Transformare de la durere la bucurie sau cel puțin la liniște, la pace interioară. Pot exista niște vești, niște vizite, o șansă de nou loc de muncă, o însănătoșire. Mergi la un medic, mergi la un tratament care te ajută să te reconfigurezi. Sau parteneriat pur și simplu cu prietenii buni în toate zonele acestea ale relațiilor, unde vom avea o eclipsă de soare care va avea foarte mare impact. Îl avem pe Jupiter aici, care te ajută să vorbești, să discuți, să negociezi. Pentru voi este foarte importantă negocierea. În urma unei discuții pe care am avut-o, în urma acordului pe care îl avem, în urma, nu știu, parteneriatului nostru, în urma contractului și așa mai departe, există progres. Talismanele. Trebuie să mai luăm o carte de aici. Uite, o să le amestec așa pentru că am mâna ocupată. Dorință. Un tramvai numit Dorință. Vedeți că avem faetonul aici. Vei progresa. Se vor mișca lucrurile. Poate nu la fel de repede precum vrei tu. Uite, lumea și o vioară. Se poate remedia ceva, se deblochează o situație complicată și te vei bucura. Dar tu trebuie să accepti un lucru. Pur și simplu să stai și să te uiți sau să stai și să înțelegi. Ca la un concert, să înțelegi. Atenție, s-ar putea tu să fii sorbit cuvintele cuiva, să te fi încrezut în ceva anume, o promisiune să fi fost spart aici, dar poți renegocia, poți discuta, te poți convinge, poți încheia niște lucruri, lumea. Uite, un mare as în mânecă ai și roata destinului aici, o mare șansă să te eliberezi, să pornești la drum din nou, roata destinului, roata timpului, mai ai timp. Timp pentru iubire, timp pentru parteneriate, timp pentru stimă de sine ridicată, pentru vindecare, o călătorie pe care o poți face și este de succes, o întrevedere, o întâlnire, o ședință care îți aduce bucurie. Poți clarifica ceva, poți remedia ceva în viața ta acum. Turnul, ceva ce s-a stricat, ceva ce nu a funcționat anterior, se poate remedia. Uite, iubire universală, exact cum am spus, un contract. Poți remedia un contract, ai luptat să nu pierzi niște clienți, se poate remedia. Sau niște lucruri chiar nu mai merg și acum trebuie să le lași să plece pentru că tu ai drumul tău și vei vedea că în continuare vei găsi alți clienți. Avem soarele, alte lucruri mai bune de atât. Balonul cu aer cald, vei vedea printr-o perspectivă mai înaltă, ți se dă acces, responsabilitate, poți fi promovat, poți avea acces la mult mai multe lucruri ca în acest moment din spațiu și din timp în care ești, dar nu vezi imaginea foarte clar. Pentru unii dintre voi aici este dorință erotică, sexuală, așa, chimică, pasiune, foarte multă, magnetism, uite, iubire, întâlnire,
randevu și așa mai departe. Un prieten bun s-ar putea să fie cu ochii pe tine, în sensul că să te iubească, să te placă, să fie fascinat de tine, să nu-ți spună, sau pe de altă parte unele lucruri este mai bine să le lăsăm așa la nivel de prietenie sau mă pot despărți amiabil de o fostă iubire, chiar dacă a fost mare nebunie mare acolo, pentru că trebuie să merg mai departe cu viața mea sau înțeleg acum niște lucruri. Pe de altă parte, de la o frumoasă prietenie poți ajunge la o frumoasă relație de iubire care este și stabilă. Înalta preoteasă. Este fix, nu știi ce aduce ceasul. Nu-ți pierde încrederea pentru că ți-ai pierdut încrederea și aici este numărul 12, spânzuratul. Saturn în pești și de la eclipsă încoace au început să se desfășoare în viața ta o serie de evenimente pe care poate nu le înțelegi sau care încă nu s-au întâmplat, dar se vor întâmpla și toate au rolul de a te elibera. Aceea a fost o lună plină de recoltare. Încearcă să vezi că toate lucrurile care te înconjoară astăzi sunt niște efecte ale unor cauze din trecutul tău. Ceva ce are legătură cu familia ta, ceva ce are legătură cu emoțiile. Cum te-ai simțit tu acum 19-20 de ani? Pentru că au relevanță. Vezi toate lucrurile astea așa înțelept, foarte statistic, pentru că vei afla niște răspunsuri foarte importante. Pe de altă parte, îți schimbi perspectiva. Oricineva se întoarce din drum, se răzgândește și negociați, vă reîntâlniți. Niște lucruri foarte, foarte fascinante. Aici este un campus universitar, direcția către așa ceva și avem așa, succes, bani și fericire. Faimă, prestigiu, afirmare și revine ceva la normal. Revin pe culmile succesului, se repară un lucru și este foarte bine. Avem inițialele H, O, L, S și M. În primul rând, atenție la mașină, motorină, la scurgeri de uleiuri, la pete pe asfalt, etc., etc., etc. Atenție la molii în casă, la găuri, chestii de genul acesta. Molile sunt un fel de paraziți. Pe de altă parte, dacă vezi o molie în casă, primești o vizită, din aia așa, realmente pe nepusă masă, sună soneria. Pe de altă parte, există cineva care extrage informații de la tine. Avem înalta preoteasă de 2 ori. Și s-ar putea să descoperi, uite, un prieten, cineva, fățarnic, lângă tine. Da, și va fi fix alegerea ta ce faci. Sau este o chestiune foarte importantă de viață și spui, țineți dușmanii aproape. Ține dușmanii aproape. Mai avem aici un hol. Este o trecere. Este o trecere. Ești într-o perioadă de tranziție, nu te îngrijora. Soarele. Va ieși soarele pentru tine. Pe de altă parte, dacă te-ai simțit la pământ, nu-ți revii tu. Ba da, îți revii pentru că acolo la pământ ai rădăcini. Multe lucruri cad la pământ. Frunzele cad la pământ. Dar ce fac ele? Hrănesc solul pentru următorul ciclu de viață. Exact așa. Frunzele nu se tem, frunzele nu se simt îndurerate, nu plâng. Ne ridicăm frumos și mergem înainte pentru următorul ciclu de viață. Home. Ceva legat de casa voastră. Homes. Schimburi de apartamente, vânzare, cumpărare, se te blochează ceva legat de terenuri, pământuri, schimbări de domiciliu, cineva pleacă, cineva vine. Sunt lucruri de ale vieții care se pot rezolva acum, se negociază. Și un sol de pace, ceva se transformă. Este alchimie aici. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o zi superbă, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!